Vă întâmpin cu o nouă poveste. Povestea se numește Povestea lui Ștefan și este scrisă de Ilinca Ivanciu, o fetiță foarte, foarte drăgălașă, care tocmai ce a trecut ea acum în clasa 5-a și este foarte inteligentă. A fost odată ca niciodată o împărăție a unui împărat pe nume Barbă Roșie. Ea se întindea de la Munții Dragonilor până la magnificul lac de sticlă înconjurat de flori nenumărate unde locuiau lebede de argint. Veneau mulți pețitori din toată lumea la castelul împăratului Barbă Roșie pentru a o cere de soție pe fica lui, prințesa Ilinca. Ea era așa de frumoasă încât puțin credeau că soarele și luna îi sunt adevărații părinți. Părul ei castaniu era împletit cu flori parfumate, iar când și-l lăsa liber, buclele îi se revărsau până la mijloc. În ochii ei căprui se reflectau bunătatea și gingășia, iar buzele ei trandafirii o făceau să pară o zână. Ilinca însă voia să se cunune doar cu cineva asemenea ei, ca bunătate și cinste. Și cum asemenea oameni sunt rari, nimeni nu reușise să o convingă. Într-o zi, un băiat sărac pe nume Ștefan, care auzise și el de fermecătoarea prințesă, se prezentă la castel. Trăjerii și boierii au început să râdă văzându-l așa de ponosit îmbrăcat și să-i spună să facă bine să plece de unde a venit până nu se face de rușine în fața împăratului. Dar Ștefan nu i-a luat în seamă și, ridicându-și semeț capul, merse în fața împăratului și spuse: „Mărite împărat! Sunt în stare să fac orice dacă binevoiești să mi-o dai pe prințesă de soție.” „E, băiete,” răspunse păratul, „dacă ești așa de sigur că vrei să încerci, va trebui să treci 3 probe la fel ca și ceilalți. Trebuie să-mi aduci rubinul dragonului de foc, o buvniță de cristal și un ou de argint. Ai timp până apune soarele de 3 ori, altfel ți se va tăia capul.” Ștefan, uitându-se în ochii prințesei, răspunse hotărât: „Voi aduce tot ce mi-ai cerut, așa să-mi ajute Dumnezeu.” Împăratul surâse viclean, pentru că își dorea nespus de mult cele 3 lucruri ca să fie cel mai bogat împărat din lume. A doua zi, de cum s-au invit primele raze de soare, Ștefan plecă să caute rubinul. Când ajunse în peștera dragonilor, aceștia dormeau profund încă. În mijlocul lor era un dragon mare și roșu aprins, care ținea între ghiare un rubin. Ștefan se strecură cu grijă printre dragonii adormiți, atent să pășească mai ușor decât un fulg, și ajunse la dragonul cel roșu. Cu o mișcare rapidă, luă piatra prețioasă și o înlocui cu una obișnuită, dar de aceeași mărime. Tocmai când pleca, auzi în spatele lui o voce ca un tunet: „Cine te crezi tu, muritorule, să-mi intri în casă și să-mi iei rubinul?” „Dacă vrei, putem face un schimb,” îi răspunse Ștefan. „Dacă mă lași să iau rubinul, când voi ajunge rege, îmi dau cuvântul că dragonii vor putea zbura oriunde în regat, nu ca acum când sunteți obligați să stați doar în munții aceștia. Am mare nevoie de el ca să o pot lua pe prințesă de soție.” „Bine, omule, sunt de acord, dar dacă încerci să mă înșeli, vom face împărăția ta una cu pământul.” Ștefan, mulțumit că a reușit să ia rubinul, porni a doua zi spre Pădurea Neagră, unde găsi o buvniță de cristal. Buvnițele acestea erau ființe magice care își aveau cuiburile în copacii cei mai mari și mai înalți din pădure, atât de înalți încât vârfurile lor se pierdeau în nori. Merse el ce merse, încercând să găsească un cuib de buvniță, ciulind urechile cât putea pentru a auzi strigătul lor sfâșietor. Spre seară, când aproape îl părăsi speranța, zări un cuib, iar la baza copacului în care se afla aștepta răbdătoare o vulpe argintie. Un ou se clătină și căzu din cuib. Ștefan alergă într-un suflet și îl prinse până să apuce să atingă pământul și să ajungă în ghearele vulpii.
izgoni vulpea și vrut să-i dea înapoi oul mamei bufnițe. Cum ținea el oul în mână, acesta se crăpă și din el ieși un delicat pui de bufniță. Îți mulțumesc mult, Ștefan, că mi-ai salvat puiul de la moarte. Știu că ai nevoie de el pentru împărat, așa că ți-l dăruiesc. Este magic, așa cum știi, și te poate ajuta cu ultima ta probă. Odihnește-te bine noaptea asta, că puiul meu te va păzi de orice pericol din pădurea neagră, cu bine. A treia zi, Ștefan luă puiul de bufniță, care peste noapte crescuse cât mama lui, și puse rubinul bine într-un săculeț de piele la gât și porni spre lacul de sticlă. Dacă te oglindeai în el, așa cum te ademenea, rămâneai prins înăuntru lui. Pe lac plutea una dintre gâștele de argint. Penele ei foșneau metalic și se deplasa pe lac ca și cum aluneca pe o gheață fină ca o oglindă. Ștefan se hotărâ să-i vorbească. Gâscă, dragă, dă-mi și mie, rogu-te, un ou de argint. Ce vrei în schimbul lui? Aș dori niște boabe de grâu, că nu pot părăsi lacul de sticlă și mi este foame de sute de ani. Simt că holdele de grâu ale împăratului Barbaroșie sunt aurii deja. Merg eu să aduc, îi spuse lui Ștefan bufnița de cristal. Te rog însă să nu te apropii de lac până nu mă întorc. Așa voi face, spuse Ștefan. Se așeză el lângă trunchiul unui copac și așteptă întoarcerea bufniței. Se făcuse târziu și Ștefan se temea să nu apuce soarele să apună a treia oară, când se auzi un fâlfâit de aripi și boabele de grâu cum cădeau pe suprafața lacului. Mulțumită gâsca îi dădu un ou de argint lui Ștefan și acesta plecă în fugă până la împărat. Iată, mărite împărate, rubinul de foc, bufnița de cristal și oul de argint. Împăratul rămas fără cuvinte, nu a avut ce face și o dădu lui Ștefan pe Ilinca de soție. Și cu greu, jumătate din împărăție. Ștefan își ținu promisiunea și îi lăsă pe dragon să zboare liber peste tot, începând cu nunta lor care ținu 3 zile și 3 nopți la care participară toți locuitorii și toate vietățile magice. Și uite așa, au trăit Ștefan și Ilinca fericiți și au avut mulți copii. Și așa, dragilor, se încheie povestea noastră. Și acum, pentru că orice poveste are și o învățătură, noi așa, învățătura noastră este următoarea. Să nu judecăm niciodată oamenii după aparențe, pentru că tocmai ei s-ar putea să te surprindă pozitiv. Adică, ce să vă zic, o poveste foarte, foarte frumoasă, din care putem să învățăm mult mai multe lucruri decât atât. Dragii mei, eu vă pup. Dacă scrieți și voi povești, să nu uitați să mi le trimiteți pe adresa mea de mail, poveștilelui@gmail.com. Și acum, la revedere, la revedere, vă pupă Pufi!